Bună ziua, dragii mei! Nu ne-am mai auzit de mult timp și simțeam nevoia să-i transmit un mesaj în spațiul public prin intermediul dumneavoastră. Și am să fac referire la ceea ce se întâmplă azi în România. O Românie care de drept ar trebui să fie a noastră, dar după cum se vede nu e a noastră, e a lor, a celor care conduc în momentul de față și fac acest scandal politic și de criză inimaginabilă, clasându-ne pe noi, România, la coada Europei ca de obicei. Și vina nu este a Europei și vina nu este a noastră, ci a celor care ne reprezintă în urma acestui vot de care v-am vorbit și care nu e reprezentativ. Dar să revenim la oile noastre. Doamnelor și domnilor, în momentul actual vorbim despre o criză a PNL-ului de putere pentru crearea unui viitor guvern. Desemnarea lui Cioloș și această pandemie, să o numesc, a politicii românești care, prin acest reprezentant Cioloș, care vrea să facă un guvern, este lăsat singur, deși este desemnat de Iohannis, să-și creeze o majoritate. Câțu iese public și spune, domnule, Cioloș să facă guvern cu cei cu care au creat moțiunea. Asta e o mascaradă totală și vă spun de ce. Domnilor, Câțu este președintele PNL-ului pus de Iohannis. Dacă Iohannis a hotărât președintele PNL-ului și este evident că el a hotărât cine va fi președinte sau cine este președinte în PNL, Iohannis hotărăște cine votează și cum votează în PNL. Mascarada asta de tipul că PNL-ul nu este de acord să susțină guvernul creat de Cioloș din partea USR-ului este o gogoașă aruncată prostimii, iar noi, cu scuze de rigoare, nu punem votul. Pe lângă lucrul ăsta, ne clasăm în coada Europei cu un număr de 15-17.000 de bolnavi COVID, de infectați COVID, în raport cu o populație de 17 milioane de locuitori, cifre care sunt de altfel prezente, dar pentru țări care au o populație de peste 80-100 de milioane de locuitori. Deci, suntem într-o criză iminentă a sistemului sanitar românesc. Practic, o să ajungem să fim izolați într-un focar de infecție în propria noastră țară, pentru că acești demenți din politica românească, scuzați-mă că îi numesc așa, se gândesc la os, nu la om. Os, nu om. E diferență de o literă acolo. Mascarada asta o să continue permanent. Atât timp cât noi, românii, nu o să luăm o atitudine și nu o să reușim să ne manifestăm votul cu reprezentativitate. Cred că soluția la toată istoria asta este ca votul să fie obligatoriu, dar nu votul în sine, ci prezența la vot obligatorie, punând ștampila pe căsuța aia de care v-am vorbit, nu votez. Dacă din cei 10 români care sunt prezenți la vot, 5 votează nu votez, toată lumea pleacă acasă și se refac listele, căutând reprezentanți după chipul și asemănarea românilor pe listele partidelor politice. Adică să nu mai facă șefii de partid listele, să facem noi, ăia care votăm. Deci, România infectată de virusul avarului politic, avarului de putere. Deci politicianul în ziua de azi este de fapt și de virusul României. Nu mai suferim de COVID, ci suferim de politocovid, să zic așa, puterea COVID, nu știu cum să o numesc, dar o să mă gândesc la un termen care se sună haios și pe care să-l mediatizăm în spațiul public, pentru că motivația principală pentru care noi suntem acum în marginea prăpastiei e pur și simplu voința a câtorva oameni care vor să-și instaleze cu predictibilitate puterea pe termen mediu sau lung. Nu ne-a întrebat și pe noi dacă vrem lucrul ăsta. Deci,
Dacă în momentul de față există o criză, există datorită faptului că avem un șef de partid impus de un președinte. Președintele a creat o criză, președintele trebuie să rezolve criza asta. Asta e o criză politică făcută de un singur om, nu de partidele politice. Partide politice care vor permanent să intre în negociere cu șeful României, șef care creează întotdeauna pârghiile de putere în România după bunul său plac. Trebuie schimbări în privința asta. Un singur om poate crea un haos în țara asta. N-am spus că e vorba despre Iohannis, ci e vorba despre orice om care are funcția și puterea unui președinte în România. În cazul de față, trist sau nu, e vorba de Iohannis. Mâine o să fie un altul. Trebuie lucruri schimbate în procedura de aplicare a puterii în România. Implicarea unui președinte în alegerile unui partid nu e un act de democrație, sub nicio formă. A făcut-o Iohannis, a făcut-o Băsescu, mai a făcut-o și Iliescu când era mai mic. Deci cam tot ce o fac. Și o fac pentru că se poate. Ca să nu se poată, noi, românii, cei care avem responsabilitatea implicării politice, chiar de aici, după margine, va trebui să facem un pas în direcția asta. Vă mulțumesc. Deci nu uitați, nu suferim de COVID. Suferim de boala omului ce își dorește puterea, care, vrem sau nu vrem, a ajuns la conducerea României. Cu respect și la revedere!